John is a man who wants to do God's will. Ioan este un om foarte important în planul lui Dumnezeu. And as we see, John is a very important man in God's plan. Aș vrea să ne uităm la botezul acesta din 3 puncte de vedere. And I'd like us to look at this baptism from 3 points of view. Și nădăjduiesc ca starea mea de neputință să mă lase să termin. Dacă nu, ne oprim unde putem. And I hope that my Paul will allow me to finish this. În primul rând este vorba de un plan profetic. First, we are talking about a prophetic plan. Copilul acesta știa că are o viață specială. This child, John, knew that he had a special life. La începutul Evangheliei, in the beginning of the New Testament, țineți minte piesa de teatru care a fost aici cu tinerii. And if you'll remember the theatrical piece that we had with the youth, Zaharia. we had Zacharias. Zaharia Pancescu sau cum îl cheamă. Problema cu și-a pierdut graiul, că n-a crezut. And we remember how Zacharias lost his speech because of his unbelief. Copilul pe care îl va naște Zaharia și nevasta lui este un copil deosebit, Ioan acesta. And John was foretold that he would be a very special child. Versetul 1, dacă întoarceți la Luca, capitolul 1, la versetul, dacă ai ajuns pe acolo, pe la versetul 67, Zaharia cântă profetic și spune care este planul lui Dumnezeu cu copilul acesta. And at the beginning of Luke, in Luke chapter 1, verse 67, his father Zechariah, filled with the Holy Spirit, prophesied about his child. Ajungând la versetul 76, 77, 78, 79, ni se spune care va fi partea lui Ioan în planul lui Dumnezeu. And in verses 76 through 79, we see what John's plan is. Am să te rog să citești tu de la versetul 76 la 79 cu voce tare și noi urmărim limba. In verse 76, and you, my child, will be called a prophet of the Most High, for you will go on before the Lord to prepare the way for Him, to give His people the knowledge of salvation through the forgiveness of their sins, because of the tender mercy of our God, by which the rising sun will come to us from heaven, to shine on those living in darkness and in the shadow of death, to guide our feet in the path of peace. Amen. Și versetul 80 ne spune cum a trăit copilul acesta. And in verse 80 we see the life of this child. Te rog să citești. And the child grew and became strong in spirit, and he lived in the desert until he appeared publicly to Israel. Un om special. A very special person. În planul acesta profetic al lui Dumnezeu pentru Israel. In the prophetic plan for God's prophetic plan to Israel. Ioan trebuia să împlinească rolul lui lui Ilie, profetului Ilie. So John was supposed to take the place and fulfill the job of Elijah. Despre asta scrie ultimul verset din Vechiul Testament, cartea Maleachi, capitolul 4, versetul 6, la pagina 920, dacă aveți aceeași traducere cu mine. Looking in Malachi, the last book of the Old Testament, chapter 4, the last verse. Aș merge de la 5. Or from 5 to 6. See, I will send you the prophet Elijah before the great and dreadful day of the Lord comes. He will turn the hearts of the fathers to their children and the hearts of the children to their fathers, or else I will come and strike the land with a curse. Ilie a fost cel mai mare profet din istoria lui Israel. Elijah was one of the greatest prophets in the history of Israel. Sigur că nu e datoria mea să fiu arbitru și să le dau note și să pun care e mai sus și care e mai jos. Ilie a rămas însă legat de venirea lui Mesia. Of course, it is not our task to assign him a grade upon his prophecy, but he was very important, and he was very important in the foretelling of the Messiah. Ilie a rămas permanent în popor. Elijah remains permanently with the people. Pentru că el a plecat la cer. Because he was taken into heaven. Și Domnul a zis, va veni înapoi. And the Lord has said that he will return. Înainte să vină Mesia, planul este ca să vină întâi Ilie înapoi. And before the Messiah will come, the plan was that Elijah would return. Așa că din punct de vedere al slujirii lui, Ilie a rămas permanent în Israel. So from the perspective of his servitude, he is a permanent marker in Israel. Isaia e mare în felul lui, Ieremia mare în felul lui, Ezechiel e mare în felul lui, dar Ilie a rămas în conștiința poporului și în așteptarea poporului. Bine, a venit. The other prophets, of course, are great, but Elijah has kind of remained in the waiting for the Messiah in the eyes of Israel. Era așa de răspândită așteptarea aceasta încât
familiile care erau într-adevăr așteptătoare de Dumnezeu, puneau la masă o farfurie în sensul în care ei aveau, pentru că nu aveau scaun, nu aveau farfurie, nu aveau șervețele, nu aveau tacâmuri. Când se așezau la masă, un loc era păstrat pentru Ilie. So ingrained was Elijah in the minds of Israel that when they would set the table traditionally, they would set a plate aside for him for his return. Era un fel de a spune al fiecarei familii, Jehova, Doamne, suntem gata pentru Mesia. And this was their way of saying that, Jehovah, this is us waiting for you. We're awaiting your coming. Ilie este binevenit. And Elijah is welcome here. Familia noastră este gata. And our family is ready. Totul era legat de venirea împărăției. And everything was tied into the coming of the kingdom. Ilie era pregătitorul pentru împărăție. And Elijah was the one who would prepare the coming of the De kingdom. ce Ilie? Pentru că Ilie a avut misiunea aceasta să întoarcă un popor, să-l ia pe umeri și să-l întoarcă la Dumnezeu. And why Elijah? Because Elijah's job was to take the people's hearts and turn them back to God. Vă aduceți aminte de ce a făcut el la muntele Carmel? And if we remember, we did it on Mount Carmel. Un singur om, One man, un singur profet, one prophet, a întors un popor întreg la Dumnezeu. turned the hearts and minds of an entire people back to God. Și în planul lui Dumnezeu trebuia să vină înapoi un astfel de om să-și facă lucrarea, pentru că apoi să vină Mesia. And in God's plan, this man, Elijah, would have to come back and do this work again for Messiah to come. De aceea Maleahi spune, băgați de seamă la Ilie. And that is why Malachi tells us to take heed of Elijah Fiți foarte atenți când va veni. and be aware of his coming. Ca nu cumva la venirea mea să lovesc țara cu blestem. So that when I return, I do not turn a curse on the land. Ilie va trebui să vină și să vă întoarcă pe toți la Dumnezeu. Elijah would have to return and to bring back the people of Israel to God. Și când veți fi întoși la Dumnezeu cu inima, atunci va veni Mesia. And when your hearts will truly return to God, that is when Messiah will come. Acesta este trecutul lui Ioan Botezătorul. Acesta este contextul în care apare el. This is the context and the past of John the Baptist. Asta e lecția pe care o învață de la părinții lui. This is the lesson that he is taught from his Asta family. este lecția care o învață din scrierile profetice. This is the lesson that he learned from the prophetical writings. Asta este mesajul pe care l-a dat Zaharia, tata lui. And this is the message that his father Zacharias also had. Acum el iese la Iordan și începe să predice după cum îl mișcă Duhul lui Dumnezeu pocăința. And now we see John at the Jordan River preaching as he is moved by the Spirit. Ioan este un om al lui Dumnezeu. John is God's man. E un om care cunoaște cuvântul lui Dumnezeu. He is aware of God's word. Și știe din partea lui Dumnezeu că dacă va vedea Duhul Sfânt coborându-se peste cineva, ăla este. And he knows that if he sees the Holy Spirit descend upon someone, that is the Messiah. Planul spune, eu propovăduiesc pocăința. The plan is, I will talk about redemption. And Când voi vedea oamenii venind cu miile, cu tot ținutul acela venind la Iordan în pocăință, înseamnă că poporul e gata. And when I will see the masses return in repentance to the Jordan, I will know that people are ready. Atunci va veni El. And that is when he will come. Și voi vedea un semn din partea lui Dumnezeu. And I will see a sign from God. Numai că planul lui Dumnezeu se schimbă. Not only that, but we see the plan of God changing here. Și asta îl face pe Ioan să se îndoiască, să nu știe ce se întâmplă. And this makes John doubt a little bit and not be aware of what's going on completely. Toată viața va spune, a fost sau n-a fost, este sau nu este. And the question from here on remains, was he or wasn't he? Pentru că el, ca și toți evreii, au știut că atunci când va veni Mesia, va veni împărăția. And he, like all the other Hebrews, knew that when Messiah would come, that's when the kingdom would come. El pregătește poporul, He is preparing the people. Dumnezeu trimite pe Mesia God sends Messiah, și începe împărăția. and the kingdom begins. Ioan este în închisoare. Now we see John in prison, Și inima lui spune, ce-am făcut eu? and his heart is doubting and he's asking himself, what have I done? L-am prezentat ca Mesia, I presented him as the Messiah, dar n-a venit împărăția. but the kingdom didn't come, Eu sunt în închisoare. and I'm in prison, În închisoarea romană. in a Roman prison, Sunt sub împărăția Romei. and I'm still under the kingdom and governorship of Rome, Și totuși eu mi-am făcut datoria. but I did my job, Am crezut că El este Mesia. and I believed that he was the Messiah. Și ia pe niște ucenici de lui și îi trimite la Iisus cu această întrebare simplă care dovedește spuciumul din inima lui.
and he takes a few of his disciples and sends them to Jesus with a question.